Mi-a dat un pic până în Penny și am luat cel mic, am luat un loto cu pizza. Tot fugă până la 2 pași, am luat un ardei roșu. Am crezut inițial că sunt un pic ofilit. Asta magnetică foarte metalică. Ați programare la unghii. Ia uitați ce unghiuțe frumoase mi-a făcut. Acum pot să vă arăt și cu totul cu manicură. De dezdiferență. Asta vorbeam, poate sunt persoane care n-au au văzut clipul meu de cumpărare. Bună, dragilor! Eu sunt cu Mati la logopedie. Doar ce a intrat, e 25 minute ceasul. Și l-aștept să iasă acum, la 3 o să iasă. Am deașteptat o oră. Am ajuns un pic mai devreme, că dădea să plouă și mi-era să nu fie aglomerat pe drum, să nu întâmpin ceva probleme, dar am ajuns rapid, am intrat până în Penny. Trebuia să iau niște legume să fac mâncare când ajung acasă și am luat câte ceva, n-am cheltuit mulți bani, și vreo 50 de lei. Și acum l-aștept să iasă. Bine că s-a mai potolit ploaia, sper să potolească până plecăm noi acasă, să oprească de tot, poate. Avem noroc, nu știu, vedem. Și da, am zis să încep și vlogul, nu am apucat să filmez astăzi. De dimineață am fost pe unde te vino, am făcut curățenie, am pus niște carne de pui la fier, n-am apucat să fac și supița, s-a dezghețat târziu, dar când mă ajung acum acasă o să fac supiță din carnea care a fier și cu zeama ei. Și băieților o să le fac sau ciorbă de perișoare sau o să fac niște din astea, chifteluțe din piept de pui. Am dezghețat o carne de tocată de piept de pui și să văd ce o să vrea soțul aia, o să fac. Astăzi mi-am luat training-ul ăsta verde pe mine. Îmi place foarte mult și ăsta e la fel de frumos ca cel, ca cel pe roz. Și e foarte călduros. Bine că mi-am luat geaca cu mine, nu voiam să-mi iau geaca și am făcut bine că a plouat cu găleata. Mă făcea fleașcă până aici la intrare, de unde am parcat și până la intrarea în clădire. Da. Mă pun să... Mi-am luat un chefir de la Penny să beau cât l-aș pe Mati. Mă pun să beau chefirul și să mă joc cu Coin Master. Și ne-am zis mai târziu. Am intrat un pic până în Penny și am luat cel mic și-a luat un loto cu pizza pe care l-am mâncat deja de 75 de grame. Mai avem unul cu alune, sticks-uri cu sare la 80 de grame de la Croco, un salam de Sibiu de 100 de grame de la Casa Gustului. N-am mai încercat de la marca asta niciodată. Nu știu dacă e ceva marcă proprie Penny sau... Nu știu. Salam sesez de la Cristim. Dar e și ăsta tot 100 de grame. Niște biscuiței din ăștia de la Milka. Sunt 4 pachetele cu parcă 6 biscui sau 4, nu știu exact. Sunt foarte buni biscuiții ăștia. 3 lămâi, 2 dovlecei, niște morcovi, un păstârnac cred că e, și un sos de usturoi din ăsta de la KFC, avrumati, 325 de grame. Mie nu prea îmi place ăsta, mi se pare că nu se aseamănă deloc cu sosul de la KFC. Și pe data asta a mai fost o sana pe care am băut-o eu. Am plătit 51 de lei. Am ajuns acasă de la logopedie. Ne-a prins ploaie zdravănă pe acolo. Acum văd că nu mai plouă. Ne-a prins fix când am ajuns. Noi am ajuns mai devreme, am intrat până în Penny. Ne-a plouat ca lumea până la mașină până în Penny. Apoi cât am intrat acolo la centru de logopedie, când am ieșit decât mai picura. Acum am ajuns aici la noi și nu mai plouă deloc. L-am lăsat pe Mati la soacra mea, că am fost de dimineață, m-au rugat să le iau ceva de la depozit și am fost să le duc și mi-a spus să-l mai duc pe Mati pe la ea și l-am dus astăzi. Abia acum pot să-mi fac și o mâncare liniștită, cât e el la ora acolo la soacra mea, mă pun acum să fac mâncare. V-am spus că am fiert niște pui până să plec. Cred că fac un pic de cușcuș cu legume și supiță de pui pentru mine și o să fac din carnea tocată, să-l sun pe sos, să-l întreb ce vrea, dacă vrea ciorbă de perișoare sau chifteluțe la cuptor. Și mă apuc de gătit, că e ora 3 și am și o oră, două la dispoziție să-mi fac mâncarea liniștită. Ați văzut, aveți alt spor când sunteți singuri acasă și nu mai duceți grija copilului, de ce e prea liniște, de ce, dacă te strigă, stai că vrea apă, stai că vrea ceva. Și eu, cel puțin, Mati nu e un copil care să mă deranjeze foarte mult pe timpul zilei, dar, nu știu, stau așa cu grija lui, mai au liniște, mă văd de ce e liniște, de ce s-a întâmplat. Da, mă schimb imediat și mă apuc de gătit. Am umblat astăzi în cutia cu produse de la Chilipirul Zilei și am scos căștile astea să-i le dau lui Mati. De când le-am primit, n-am desigilat cutia și voiam să vă arăt cât de frumos vin ele. Deci vin cu un săculez din ăsta de piele, să le țin ea, căștile. Uitați cât de frumos este lucrat firul ăsta, e un fir mai calitativ cu o chestie din asta. Are și rezerve, are și chestie din aia de prins la bluză. Sunt din astea care poți să dormi cu ele. Dacă ți le pui în ureche, poți să stai pe parte că nu te deranjează la ureche și chiar se mulează foarte frumos în urechi.
Și am rămas plăcut impresionată și când le-am văzut așa, ce frumos vin ambalate, am zis să le caut pe Amazon să văd cât sunt. Se vând cu 17-18 euro un set de căști din astea și eu zic că își merită, că sunt super calitative. Deci o variantă super ok de căști pentru cei care nu le folosesc pe cele wireless. Și mai sunt pe clasic. Astea știu că sunt ok ca un microfonul ăsta și când mai ai de înregistrat chestii, sunt ok. Și vin și cu protecțiile astea. Le-am scos să-i le dau lui Mati să le folosească la Nintendo și la tabletă. El are mufă din asta jack la ele și mai se uită la chestii, mai... Na, sunt momente, nu știu, care vrei un pic de liniște când se pune și el în pas să uite la de-astea și am spus să-i le dau. Are unele cu Mario și i s-a stricat buretele la ele și nu mai o să-i le arunc. Și pe cele wireless tot timpul i să-i le încarc. Să fugă până la doi pași, anotând ardei roșu, că nu mai aveam să pun la ciorbă. O legătură de pătrunjel, două de mărar, uite așa mărar frumos am găsit de data asta. Am luat o varză. Vreau să fac o salată de varză, am făcut niște cușcuși și să fac cu niște salată de varză. Și un borș din ăsta de la Olimpia pentru ciorbă. Mărarul l-am luat că mai am un dovlecel și aș vrea să-l dau prin răzătoare și să fac niște waffles cu dovlecel, să fac un fel de clătite din alea, dar la aparatul de vafe. Ăsta o să pun în perișoare puțin, ăsta la ciorbă și o să fac salată și să pun și mărar în salată. Azi a fost o zi de gătit. Am făcut aici niște cușcuși cu legume, cu morcov și cu ceapă, decât că mie așa îmi place. Am aici roșii pentru ciorbă, dar o să le bag la frigider, pe astea mi-a scos mai multe din beci. Am fost de luat de la doi pași un borș să pun la ciorbă și are termenul de valabilitate șters și o să pun din ăla la plic, nu știu, de când o fi, dacă o fi bun, dacă o fi în termen, așa că nu mă risc. Aici fierbe ciorba de perișoare. La ciorba de perișoare o să fac un filmuleț separat și o să-l postez pe canal la short. Vreau să fac... E ciorba de perișoare cu piept de pui și vreau să fac o rețetă... am filmat rețeta cap-coadă. Am aici roșiile pentru ciorbă. Le-am pus la fiert înainte. Roșii, ardei, frunze de țelină. Acolo e puiul pe care l-am fiert să fac supă. Cu zeama de la el am folosit și la cușcuș. Și aici am pregătit niște aripioare, le-am curățat bine, le-am condimentat un pic și le-am pus în tavă. O să le bag la ventilație la cuptor. Bună, dragilor! Astăzi este o zi de marți 13. Eu când mă gândesc mereu la ziua de marți 13, mă gândesc că o să se întâmple ceva rău și știu că nu e bine să mă gândesc dinainte că o să se întâmple ceva rău, că așa o să se întâmple. Am început dimineața prost, m-a anunțat cineva că nu o să mai meargă mâine nu o să mai iasă la local cu noi unde trebuia să ieșim. Am rezervat o masă pentru o persoană, dar se pare că voi merge decât eu cu soțul meu. Nu e nicio problemă, vom merge și decât noi doi, decât noi vom rămâne. Poate până mâine se mai întâmplă ceva și se vor mai răzgândi. La 9 și jumătate m-a sunat învățătoarea lui Mati. Vă dați seama, când am văzut numărul ei că mă sună, m-am speriat grav, m-am gândit că s-a întâmplat ceva la școală. Aveau sport atunci și m-a sunat să-mi spună că a sunat-o domnul de sport, că Mati a alergat acolo în sală. Și a început, l-a luat o criză din aia mare de tuse și a tușit până a vomitat. M-am speriat. De fapt, nu m-a sunat să-mi spună că Mati a vomitat, dacă pot să vin să-l iau. Și când m-am dus, mi-a explicat că l-am luat de la sala de sport, că a alergat, nu a vrut să potolească acolo, să nu știu ce au făcut ei la coșul de basket, nu știu ce din asta au avut ei azi, au alergat. Și a zis că l-a luat o criză de tuse și a tușit până a vomitat. A vomitat mucii, nu că a vomitat în jet sau ceva. L-a luat acasă. Am fost apoi la doamna doctoră că era dimineață la consulta. Mi-a zis să continui cu sinupretul, că cel mai probabil au început să elimine mucozitățile și de asta l-a luat o tuse și a vomitat. N-a mai vomitat acasă, are în continuare o stare foarte bună. O să-l țin acasă zilele astea, nu m-a trimis de azi, nu mi l-a dat de azi acasă și mâine îl duc la școală, nu știu dacă o să-l mai duc până la vacanță. Asta e, și-a luat vacanță mai devreme. Dacă o să simtă bine, nu știu, poate o să-l mai duc pe joi, pe vineri, da, nici nu știu dacă o să-l mai duc pentru 2 zile. Cred că o să-l țin așa, o mini vacanță prelungită și el. Am avut azi programare la unghii. Ia uitați ce unghiuțe frumoase mi-a făcut. Acum pot să vă arăt și cu totul cu manicură. Vedeți diferență ce înseamnă unghiile la degetele mele, ce înseamnă niște unghii mai mari, cum se vedea cu unghia aia ruptă. Unghiile mele sunt, le-am roșcat cât am fost mică și sunt din carne, nu am o formă din aia așa și eu am degetele groase și dacă am unghiile mici se văd foarte urât. Dar acum ia uitați. Mi-a făcut așa o nuanță nude cu inimioare și mi-a dat un finish cu shorts clipici, uitați, se vede aici. Ușor, și un sclipici finuț.
Așa, acum pot să vă arăt exact și inelul, cadou. Și pe partea asta are și semnul infinitului. Nu știu exact cum se vede, dar este superb. Îi mulțumesc foarte mult soțului meu. Da, unghiile mi se par superbe. Finuțe. Oscilam, nu știam exact ce model să-mi fac și am văzut asta a fost prima poză pe care am salvat-o de pe Pinterest. Cu inimioarele astea micuțe. Și m-am tot uitat și am zis, nu, asta mi se pare finuț, discret și se văd și bine pe unghie. Și o să vadă și ok când începe să mai crească un pic unghia. Ați văzut când e de altă culoare, când începe să crească un pic, se vede discrepanța aia. E, acum nu o să se vadă așa mare diferența. Sper să le țin pe asta. Acum am mers fără astea mijlocii, fără amândouă și mi-a zis Adrian, ce naibii faci cu degetele astea că tot timpul vii fără unghiile ele? La dreapta am avut o crăpată și deci pe asta mijlocie am avut o ruptă, pe asta am avut o crăpată, pe asta am avut o crăpată unde am tot frecat sâmbătă aragazul, am făcut curat în baie și toate cele, dacă știam că să merg la unghii, da seama că unghiile mele au ajuns varză. Dar acum sper să ajung data viitoare cu ele întregi. Da, sunt superbe. E singura chestie care a mers bine astăzi. Până acum. Bine, altceva n-a mai mers. Plus, dar ați văzut când vă începeți dimineața așa proastă, o veste proastă, apoi încă una proastă, nu știu, te dă peste cap. Mie mi-a schimbat total seara de spirit astăzi. Aseară m-am culcat și foarte târziu, n-am avut somn. M-am culcat la pe la vreo două. M-am uitat la Anatomia lui Grey. Și acum am laptopul lângă mine, mă uit la Anatomia lui Grey. Deci m-a prins maxim serialul ăsta. Dar am oprit laptopul la un moment dat, am vrut să mă cul, nu m-a luat somnul, m-am trezit, l-am pornit din nou și m-am uitat liniștită. Mi-a ajuns acum și un colet, stați, să nu arăt cu adresa, nu de adresa mea, de adresa de unde am primit. Am comandat de pe pași mici, dar stați, iau o foarte că să-l știm. De pe site-ul Andrei Udrea am comandat de pe pașmici.ro. Chiar mă uitam zilele trecute. Postase ea pe Instagram niște cărticele ce le citește copilașilor și ei scrisese mesajii cu ce serie de cărți a început Luis este mai mare fix cu un an ca Mati. El este în august, Mati este în iulie și diferență de un an Andrei. Și am întrebat-o cu ce serie de cărți a început el să citească când a început la școală. Și mi-a spus de Hot Dog și de Ninja Kid. M-am uitat pe Vinted, am vrut să le iau, avea o tipă care le avea pe toate 10, i-am scris și a spus că nu mai sunt disponibile și acum am văzut că le-a postat iar, nu știu exact ce s-a întâmplat, dar am spus că dacă nu o să le găsesc așa să le iau de la cineva, mai multe o să merg cu el într-una din zile când mergem la Carrefour pe undeva, ne uităm și iau și lui. Și dacă tot am intrat în vorbă cu ea și așa, am zis să mai arunc un ochi pe site-ul ei, postase acolo niște jucării noi. Bine, ce jucării postase nu erau adecvate vârstei lui Mati, erau cu din astea magnetice, Mati are deja seturi din alea magnetice, nu mai sunt de vârsta lui. Și uitându-mă pe site, am văzut asta, spânzurătoarea, mi s-a părut foarte tare, n-am văzut nicăieri joc din ăsta cu spânzurătoarea. Este un joc în română, în primul rând, spânzurătoarea magnetică. Ghici cuvântul salvează zebra. Deci foarte tare și îmi place că are o cutie din asta magnetică. Uitați, și scrie ideal pentru călătorii. Noi o să plecăm la munte săptămâna viitoare și m-am gândit să luăm cu noi să joace copii. Aș vrea să nu-i la rălumati până săptămâna viitoare să fie un joc nou la munte. Dacă mai plecăm și la munte și nu se mai întâmplă ceva și mă duc și singură și la munte dacă e. Dar sper să nu. Sper ca plecarea la munte să fie bătută în cuie. Ce are aici regulile? Și asta m-a bucurat că e în limba română. O să întorc imediat camera. Sunt pătată sub unghia asta, nu sunt murdară. Am rămas pătată, m-a curățat Adriana și când am venit astăzi sunt pătată. Uitați, restul nu sunt, dar am comis-o deja. Vă arăt imediat cum e jocul. E interesant, arată aici regulile, ce conține. Ce v-am spus eu, din asta și o cutie din asta magnetică foarte metalică. Așa arată și în interior. E aici o zebră. Am aici literele și vedeți aici cuvântul de ghicit, aici spui tu ce așa și litere și piese spânzurătoare. Și am aici mai multe piese din asta magnetice. Cred că sunt cu litere. Da, sunt astea sunt două din astea cu litere, două mari și una mai mică, cu spații între litere. Și asta e zebra, practic pe zebra o pui aici, pe placă, pe măsură ce greșești literele.
Sunt foarte compacte, chiar interesante. A fost 35 de lei un joc din ăsta sau 30, oricum până în 40 de lei a fost. Mi se pare un preț super bun și ideal pentru, nu știu, mai te joci în mașină, mai mergi la un restaurant și să treacă timpul altfel cât aștepți cu copilașii sau de ce nu și acasă. Îmi place foarte mult la site-ul Andrei, are foarte multe jocuri, jucării, chestii pe care nu le găsești peste tot. De exemplu, eu jocul ăsta cu spânzurătoarea, eu nu l-am văzut nicăieri, nu știu, ori mai fi prin Cărturești, mă gândesc că sunt jocuri de genul sau prin altă parte, eu nu le-am văzut pe nicăieri și mi s-au părut interesante. Și jocul cu labirintul, cu Super Mario, de l-am luat eu lui Mati, l-a primit de Crăciun, a fost destul de scumpuț, ați văzut vreo 180 de lei, nu știu, vreo 170 de lei, dar și-a meritat banii. Este un joc care nu l-am văzut nicăieri și e super interesant și o planșă din aia mare și te captivează când începi să te joci, chiar un joc ok. Și de aia mai intru din când în când pe site-ul ei să văd ce noutăți a mai adus și chestii adecvate pentru vârsta lui Mati și pentru pasiunile lui. Bineînțeles că sunt foarte multe jocuri pentru 6-7 ani, dar care sunt pe tematică din astea de nu-l atrag pe Mati. Nu le iau. Văzusem la ea pe site un joc cu un fel de Scrabble, decât că era cu mate. 1 plus 2 egal 3, nu știu ce să faci tu calcule, să adaugi 1 plus, 3 plus 1 egal 4, să pui apoi de la 3 ăla în jos, plus 2 egal 5, în funcție de ce din astea ai tu pe tablă. Și mi s-a părut super interesant, nu mai era pe stoc când m-am uitat eu, dar tot urmăresc să văd când revine pe stoc și să-l comand, că la sigur o să-i fie pe placul lui Mati. Și da, ce să facem, mai când avem prea mult timp liber și ne plictisim, mai ne uităm și mai dăm câte o comandă. Da, nu-mi pare rău. Acum a venit la Mati băiețelul vecinei și se joacă, în caz că au zis că țipă, ei se joacă unul acolo. Mati e un pic ofticos, mai se oftică, mai țipă. Azi nu am gătit nimica, ieri ați văzut, am făcut foarte multă mâncare, adică foarte multă mâncare. Am făcut mâncare suficientă cât să mâncăm astăzi. Am făcut și ciorbă și cușcuș și aripioarele alea la cuptor. Am mâncat și un pic de salată verde de varză aseară și nu mi-a fost prea bine la stomac. Adică încep deja să mă simt. Când mănânc ceva ce nu-mi face bine, deja simt. Și mi-am trecut acolo pe listă să nu mai mănânc prea curând. Și azi dimineața mi-am făcut un ovăz. A fost foarte ok, mi-a ținut de foame. Și să vedem ce... Am mâncat cușcuș cu carne la prânz. Să vedem acum de seară ce mănânc. Să vină, trebuie să apară și soțul în 5-10 minute, apare și el acasă și să vedem ce vrea și el să mâncăm și nu știu. Vreau să fac chestiile alea de la Lidl, ananasul ăla în aluat la cuptor și ia stați că cred că fix asta o să fac acum. Mă duc să pun jocul ăsta, să-l pun în geantă, să nu-l vadă Mati, n-aș vrea să-l dau acum, v-am spus, aș vrea să-l, când merge la munte, să fie ceva nou și să-i țină și pe ei acolo cu minți. Bine, mergem la munte, nu știu dacă o să prindem zăpadă. Dar nu o să putem să-i scoatem doar afară și dacă o să fie zăpadă și cum ar fi, au loc de joacă acolo în curte, dar vă dați seama, o să fie fric și nu o să poată să stea doar afară și deja mă pregătesc cu nervii când o să fie acolo și o să înceapă copila și să plângă, să se certe între ei. Da, pun astea la loc și scot din congelator alea să le bag la cuptor să nu uit. Asta vorbeam, poate sunt persoane care n-au văzut clipul meu de cumpărături când l-am luat. Sunt niște bucăți din astea de fruct într-un aluat, așa, nu știu să vă spun exact, nu este un fel de gogoșic așa, cu fruct în interior. 400 de grame băcare asta. Eu mai mâncat din astea fructe la puii mei. Am mâncat mega mult, țin minte că am mâncat și cu ananas aici la noi la Balotești, am mâncat doar cu măr și parcă am mâncat odată și cu banană. Și văd că aici mă pune să le bag 10-12 minute pe ventilație, pe aer circulant, la 180 de grade. Până devin aurii crocante. Sunt foarte curioasă să le văd, nu mai ne uităm la calorii câte conțin. Asta are 400 de grame, deci are 800 de grame unul ăsta întreg, nu mănâncă nimeni un din ăsta. Sunt foarte multe. Da, mai facem mici excepții și mâncăm, sper să nu fie rău de la ele, dar le-am luat și îmi stă gândul la ele și mă pun nimeni să le fac. Arată înainte să le bag la cuptor, zici că ar fi niște nuggets-uri de pui din alea congelate. Sunt foarte curioasă să văd cum o să iasă.
Voiam să-i mulțumesc doamnei Teodora, criticul meu numărul 1. Nu ratează nimic, este foarte vigilentă, este foarte atentă la clipurile mele și mă taxează la fiecare greșeală. Vă mulțumesc că sunteți atât de atentă la clipurile mele și îmi atrageți atenția. O să țin cont pe viitor să nu mai fac greșelile pe care le-ați observat. Dar vă rog eu frumos, când îmi faceți o critică, nu mai dictați comentariu, vreau să vă văd că puteți să-mi scrieți ceva, de bine, de rău, dintr-o bucată. Vă gândiți, vă răzgândiți, scrieți, vă răzgândiți, nu știu, toate comentariile le editați, nu știți cum să mă luați, dacă să mă luați tare, rezist, luați-mă cât de tare vreți, scrieți-mi direct ce aveți de spus. Și vă mulțumesc că mi-a urmărit clipurile, doamna Teodora. Așa arată gogoșelele astea cu ananas, le las să răcească că sunt foarte fierbinți în interior. Și sunt foarte curioasă să le gust. Mă dă pe spate chestiile astea, e efectiv un, nu e foietaj, e o crustă cu ananas în interior. Chestia asta, la de la un pui mei, bine, n-avea cum să fie asta în siropată, dar era ceva dulce. Nu știu cum fac ei, dar nu se compară chestia asta. Astea sunt niște fructe pane. Nu e o glazură, vedeți, e... Exact, o din asta, că de clătit, așa mai groasă, un ceva de pane cu ananas în interior. Nu e. Nu e pe placul meu. Nu e nici rea la gust, dar nu e ceva ce aș recumpăra. Ajuns soțul meu de la muncă și mi-a adus un buchet de trandafiri roșii. Astea sunt florile mele preferate. Nu-mi plac florile, dar îmi plac decât trandafirii. Și mi-a luat, sunt un pic, nu știu acum dacă și modelul, dacă sunt un pic trecuți, dar foarte frumos din partea lui gestul. Mi l-a adus de astăzi ca să fie sigur că mă surprinde. Spunea că mi-a ajuns soțul de la muncă și mi-a făcut o surpriză foarte plăcută. Mi-a adus un buchet de trandafiri. Știți, v-am spus de atâtea ori că eu nu sunt adepta florilor, dar un gest foarte frumos din partea lui. Mi l-a adus de astăzi ca a zis ca mâine dimineață să-l am deja, că el vine seara de la muncă și chiar frumos din partea lui. M-a emoționat. Am crezut inițial că sunt un pic ofiliției, dar nu e, e o combinație de roșu cu roz, vedeți, e așa bătut, nu știu cum să, că văd că până în interior așa sunt toți foarte frumoși. Da, îi mulțumesc.